un lucru care deranjează, de fapt, nu că deranjează, dar e periculos atunci când vii cu copii și mai ales și cu cărcior, este că teritoriul îți permite acces cu mașini. Cu toate că zici că lumea vine și le sfințește aici mașinile, e un inconvenient și chiar e periculos. Cu toate că vreau să menționez că parcarea e destul de mare aici. Ziua, dragi prieteni, din nou e miercuri și sunteți împreună cu Turister. Astăzi vrem să vă prezentăm Mănăstirea Condreța sau Mănăstirea Sfântul Nicolae. Să pornim! Practic, toate mănăstirile din Republica noastră, Mănăstirea Condreța a fost și ea închisă pe parcursul anilor, da, sovietic, și a fost una dintre primele mănăstiri care a fost închise. Inițial, într-unul din blocuri, da, a fost dată unul dintre blocuri pentru școala silvică, pentru că se află în codrii această mănăstire, iar asta s-a întâmplat în anii 1946, iar ca peste un an mănăstirea să fie închisă de tot, iar aici să fie deschisă o tabără pentru copii. Acele clădiri în care locuiau copiii erau făcute chiar pe cimitirul care a fost aici pe teritoriu și zice, copiii aveau vedenii seara și un copil chiar a văzut o stafie unui călugăr. Adică asta e una dintre miturile care circulă despre acele timpuri. Care se credea că are două camere, dar recent s-a descoperit și a treia cameră a bisericii subterane și se zice că există un tunel care leagă Mănăstirea Condreța de Mănăstirea Căpriană. Și dacă tot zic de Căpriană, vreau să vă zic că Mănăstirea Condreța de fapt a fost mai întâi întemeiată de niște călugări de la Mănăstirea Căpriană, așa nume, era monahul Iosif, a fost cel care a întemeiat, adică se spune că a întemeiat, căci de fapt nu se cunoaște cine a fost primul întemeitor al acestei mănăstiri.
fereastra asta se află chiar, la poarta mănăstirii. Se află aici de foarte mult timp și se zice că chiar pe acest loc a fost întemeiată sau ridicată prima biserică de lemn de pe teritoriul acesta monahal. Acest video, nu uitați să dați un like și să scrieți multe comentarii. La revedere!